asta n-ai cum să urci, Ia nu zoc, te ia ia vânt. vânt. Ce urci de Urcă fără avânt, nu urc Nu niciodată. N-ai cum. Păi așa am încercat și eu și nu merge de aproape. Ori din ăla să-mi bat pula de... Unde? Să duriga roților! De 1000 de Newton, ce? Să urci. Nu, mă, te da egal. Dar mai mă duc cu tură. Te mai duci o tură? Da. Dai dau drumul Acum pe aici. urci. Nu-i grea, mă, dar pleci de aici din scur și din scur nu pot. Cum nu-i grea? Își ia frânată și frunză. Fii atent cum urcă, fii atent. Ui la Ștefan. El are greutate. Aoleu. Dă-i, tu-i morții, mă! Are greutate, mă, pe tracțiune. Ce? Nu, bugărele nu. Și dacă vii de jos, Bugărele nu. în noroi. Numai patronul, Nu. e pula mea. Dar am și Zimexul, le-ai Decupat. văzut? Băi, asta e diferența între patron și Mitsubishi. Ui cât e de mare. Urcă și... Bă, dar numai Mitsubishi-ul rămas jos. Da, urcă, dacă nu de tare, cum să urci? Cum să nu urci? Trebuie să urcem pula mea. Dacă nu de tare, nu urci. Las că nu vine. Hai că și domnul. Că-i greutate. Dă-i că nu-i nimic. Dă-i, bă, că nu-i nimic, bă. Nu-i nimica. Băi, că nu-i nimic. Băi, da. La loc, prima oară. Că te uiți pe ATV-ul. Cel mai tare a fost eu. Ce? Cel mai tare a fost Da, da, mă, te-am încercat din scur de aici. Din scur nu o faci. Mai mă duc o dată și să arăt că vin glonț de jos. Da, dar n-aveam loc atunci. Eu plecam de aici din scur. Bă, tu ai zis cum descarcă? Eu zic că au descărcare. Trebuie decupate și descarcă pentru atunci distanța mare ca la tractor. Așa nu. Hai că îi dă. Vaca mea de 2 tone și ceva. Păi da, dar tu ai greutate la roată. Nu contează. Aici, dacă era nămol mare, nu se putea. Oricum, stai că aici stai ușor. E greu din cauza la frunză. Cristi! Hai ține ăsta meu. Stai să mai mă duc o dată. Ține-mă, Cristi, cu ăsta. Că ăsta are 12 mega. Da. mai bine. Stai așa că l-am oprit. Dă-i cu ăsta, cu a doua. Acum. Da, te-a urcat ATV-ul. Bă, ce dracu, fiși, bă, și trag. Da, în normal. sus. Da, mă, Naturația care ai tu. bă, când îi dau, așa mă pune pe două roți de-l dracu. Eu n-am văzut până acum cum merge, că acum mi-a prima ta, eu n-am... Ai văzut? Se ridică imediat când îi dai. Du-te, bă, de aici, bă. Nervos, mă, n-are treabă. Nu se compară cu o mașină, că Uite și n-are astea, astea. Da, benzină. Da, Vezi și astea, alea de 200 de cai. ăla de 3,5 cum am De- avut eu, de- ai zbura, Ești mă. în aer. Da. Deci în continuu. Numai, bă, nebunule, când dădeam într-o baltă, nu se oprea motorul. Futu-i morți, Sunt, mă, morți. nu, mă, dar sunt fișe siliconice, mă, care intră exact, frumos. Dar Numai tu- așa, că altfel n-am făcut nimic. Trompă, dă pe el, fută-l Dumnezeu să-l fută trompii! Dă pe el, Ori, trompii! rup. Elefantul cu trompa s-a gas. Da, se trage în trompiță. Mie-mi place de elefant, că nu se lasă nici mort. Dar eu știi care probleme dacă... Da, iară, Dane! știu, o ia, iară. Nu. Am înțeles tot. Păi, Da, frate, știu. Dăm la geală, iară. pune-le lateral, așa. Bă, Te-o bă, bă. sabotat, te-o sabotat, Bogdan. Bă, se enervează.
Nu, bă, tot de site-ul rac. Nu. Dar ce facem, mă, la ăla? Cade deja. Bă, de unde îl opresc acum? E mere blocanți, cum să nu? Bă, de unde îl opresc? Trompă de pe ce-l opresc? E mere bloc.